Pune-ți hainele într-o plasă, prefă-te că pleci de acasă. Zi la toți prietenii că ești plin de datorii. Sună-i după 5 minute și roagă-i să te împrumute. Când e vorba de ajutor, n-au semnal la telefon. Azi lumea te sună des, doar când prezinți interes. Toți vin numai la împărțeală, e plină lumea de vrăjeală. Azi lumea te sună des, doar când prezinți interes. Toți vin numai la împărțeală, e plină lumea de vrăjeală.